Bună ziua! Bine ați venit la un nou episod în care povestim despre soluțiile Schneider Electric. În episoadele anterioare am povestit despre case inteligente, confort și eficiență energetică. Dar cât de inteligentă este o casă dacă nu este și sigură? Îl am alături de mine pe Remus. Remus, bine ai venit! Mulțumesc! Toată lumea vorbește despre modernizarea instalațiilor electrice într-o casă, dar adevărul este că multe case încă folosesc echipamente de protecție vechi de 20-30 de ani. Deci este momentul potrivit să vorbim despre siguranța electrică. Deoarece casele noastre nu mai sunt la fel ca acum 20-30 de ani. Echipamentele din casele noastre sunt total diferite. Acum avem plite cu inducție, avem frigidere, mașini de spălat cu inverter, aparate de aer condiționat cu inverter. Deci sunt niște echipamente cu niște cerințe de protecție deosebite. Gama Easy 9 Pro este o evoluție naturală a gamei Easy 9 și este o evoluție care răspunde acestor noi cerințe. Și de ce consider că este necesară această evoluție a aparatelor de protecție? Ai spus că este o evoluție a gamei Easy 9. Într-adevăr, este necesară o evoluție, fiindcă instalațiile au evoluat, fiindcă sunt mult mai complexe, instalațiile de acum, în ton cu echipamentele mult mai deosebite pe care le avem acum în locuințe, echipamente care au cerințe specifice de protecție. Totodată, legislația din România a evoluat la rândul ei, astfel încât acum normativele impun alte cerințe care nu erau până acum introduse. Am înțeles. Asta înseamnă că siguranțele vechi din case nu mai sunt suficiente? Exact. Gama nouă, Easy 9 Pro, aduce funcționalități noi, în ton cu noile cerințe ale echipamentelor moderne. Ce aduce nou pentru siguranța caselor Easy 9 Pro? În primul rând, Easy 9 Pro vine cu o putere de rupere mai mare. Vine cu o putere de rupere de 6000 de amperi, comparativ cu 4500 de amperi cât are gama actuală Easy 9. Apoi, în gama nouă vom avea atât curbe B cât și curbe C și asta va fi valabil atât la MCB-uri cât și la RCB-uri. Poți să explici puțin ce înseamnă pentru ca toată lumea să înțeleagă curbe de declanșare C, dar și B? Curba de declanșare este pragul la care siguranța declanșează instantaneu. În mod normal, o siguranță, să spunem, că are 10 amperi, un curent nominal. Dacă depășim acei 10 amperi și avem prin acel circuit 12-15 amperi, atunci siguranța va declanșa, dar nu va declanșa instantaneu. Va declanșa pe măsură ce se încălzește siguranța o declanșare termică. Dacă depășim cu foarte mult, dacă avem un scurt circuit și curentul care trece în loc de 10 amperi, trecem cu 100 de amperi, atunci declanșarea este instantanee și este o declanșare electromagnetică, instantaneu. Pragul acesta, când vorbim de curbă C, pragul acesta instantaneu este undeva între 5 și 8 ori curentul nominal. Deci la o siguranță de 10 amperi este undeva la 50-80 de amperi. Siguranța curbă B are acest prag de declanșare instantanee mult mai redus, are între 3 și 5 ori I nominal, adică între 30-50 de amperi. Deci declanșează la un curent puțin mai mic. Nu declanșează la 100 de amperi, va declanșa la 30-40 de amperi, va declanșa instantaneu. Aceasta este diferența între curbă B și curbă C. Exprimarea ar fi că cele curbă B declanșează mai rapid. Da, e un aspect foarte important, mai ales la ritmul pe care îl trăim în zilele de astăzi și cum suntem supra-solicitați și nu doar noi, ci și instalația electrică din case, așa că îți mulțumesc pentru că ai vorbit pe înțelesul publicului. Unde consider că este mai potrivit Easy 9 Pro și ce recomandări ai avea în acest sens? Ca oamenii să înțeleagă mai bine această gamă și să poată să facă niște alegeri potrivite. Bineînțeles că gama Easy 9 Pro este în continuare potrivită pentru absolut toate instalațiile rezidențiale, dar noile funcționalități, puterea de rupere mai mare, noile tipuri de aparate, permit ca acest echipament, această gamă Easy 9 Pro să fie instalată și în clădiri comerciale, în spații de birouri, magazine, supermarketuri, ateliere, oriunde este nevoie de protecție, Easy 9 Pro
poate fi acolo să o asigure. Remus, îți mulțumesc pentru toate aceste detalii, îți mulțumesc că ne-ai povestit într-un mod ușor de înțeles. Acum cred că oamenii pot lua mai ușor decizii în ceea ce privește siguranța echipamentelor electrice din casă și cred că e foarte important să se documenteze înainte, să citească mai mult și să descopere mai mult gama noastră Easy 9 Pro. Easy 9 Pro ne ajută să avem case mai sigure, chiar și în situațiile în care riscurile nu se văd și nu se aud și tocmai atunci devin cele mai periculoase. În următorul episod vom povesti despre AFDD. Remus, vrei să ne spui puțin ceva despre AFDD? Să știe oamenii la ce să se aștepte? Ce reprezintă AFDD? Sigur. În primul rând, haideți să explicăm de unde vine AFDD. AFDD vine de la Arc Fault Detection Device. Deci este un dispozitiv care detectează defectele de arc electric. Mulțumesc! Este practic un alt detectiv care se preocupă de siguranța casei. Rămâneți alături de noi pentru a afla mai multe. Mulțumesc încă o dată, Remus!